găsit la un nou videoclip, suntem așa cu detectorul. Prima videoclip cu detectorul, am mutat până pe aici și hai să vedem. Revenim la primul semnal. Dacă vă întrebați, detectorul este un Vanquish DCS40, buton de 12. Un detector foarte calitativ, am și un pointer. Hai, revenim la primul semnal. Am găsit și primul semnal. Am pierdut, bă, nu uitați aici. Este aici, hai să săpăm. Să știți că este un detector autorizat, este detectorul tatălui meu. Numai că el m-a lăsat să iasă cu el și nu este nicio problemă. Hai să vedem ce ascunde această gaură. Haideți să vedem. Nu se putea să facă pointerul. Încă n-am dat deal. Revin când dau deal. Am dat deal. Este aici. Hai să mai săpăm o dată, vedem dacă dăm deal acum. La noi este un pământ foarte secetos în ultima perioadă. Este o secetă completă. Și nu avem ce să facem. Și deja văd ce este. Este un vârf de cartuș din primul sau al doilea război mondial. Ăsta au lovit o piatră ceva. Să se focalizeze. Ăsta e vârful la un glonț. Aici vine cartușul și aici e glonțul. Vedem. Ne vedem la următoarea. Aici am găsit un semnal. Aici s-ar putea să fie cartușul. Aici este. Hai să vedem. Atât. Haideți să vedem. Trebuie să fie aici, da. Cred că este mai adânc. Ia să vă văd. Aici este mai adânc. La noi acum 34 de grade. Foarte frumos pe aici. Și mai ales să stai cu capul în soare și să dai la lopate. Atâta, haideți să vedem acum cu pointerul. Mai adânc. Da. Cât de adânc să fie? Găsăm o șegă cu 2 bani? Da, poate fi orice aici.
Hai, revin când ajung la asta, că vă plictisesc la cât pe aici. Am dat de aici, acum mai vedem ce este. Da, alt vârf de cartoș. Adică asta este întreg. Uitați că am săpat pentru un vârf de cartoș, oi băiete. A doilea. La final vă arăt tot ce am găsit. Același semnal, aceeași adâncime. Așa. Ce pământare este. Așa și... să poate aici ceva. Dar trebuie mai mult. Hai, vă dau cum m-am obișnuit. Găsiți ce este? Wow! Mai leu, astea sunt foarte rare. Aș crede că sunt gloanțe din avion aeriene. Vai, ce frumoase sunt astea. N-am găsit niciodată de astea așa. Am detectorul vreo 2 ani de zile. Mai leu, ce șmecheră sunt. Hai, revenim la următorul semnal. Deci, acolo e primul glonț. Acolo e ăla rusesc. Acolo e ăla rusesc. Acolo e primul glonț. Și aici... Aici îi. Se vede și aici. Haideți să vedem. Poate vreau de prima să opresc chiar filmarea. Atât. Și să fac și un videoclip cât merg la pește. Adică am fost și n-am prins nimic din cauza că era foarte cald afară și peștele nu trage. Ca să reglez un pic ăsta. Hai că aici pământul ăla mai moale. Că a fost așa sau ceva, că vă găsesc bul de ceapă. Atâta, haideți să vedem dacă îl găsim de acolo. Da, din prima. Și ce am zis? Un glonț. Un vârf de glonț. Foarte frumos. Hai, revenim la următorul semnal. O să un semnal interesant. Asta nu mai găsit. $20 la adâncime. 21. Aici. Haideți să vedem ce este. Ia din partea asta, să fie mai ușor.
cât am săpat un pic, stai să zic. Nu, trebuie săpat, revine mai gluș. Am dat de el, este aici. Uitați-l, o să-i mai strâmb. Erau pietre, cred că înainte, nu știu. Aici au fost trageri pe timpul lui Ceaușescu, s-a făcut armata, dar n-aș găsi o armă sau altceva, găsesc mai gloanțe. E găsim la următorul semnal. Aici am găsit un semnal nou. Aici e 12, 21, e un semnal foarte ciudat. S-a 18, 20, hai să vedem ce aici. Stai. Opa, așa. Haideți, vedem ce e aici, că am făcut-o super adâncă, mă mișu acum. Asta nimic, hai vedem în gaură. Și lângă gaură. Haideți și caldei. Cred că o să fac o pauză. Și pe ce o să mai filmez pe semnalul ăsta. Tot un vârf de cartuș, numai că de calibru mai mic și asta este de fier. Tot descoperi mai frumos. O să fac o pauză și revin mai acuș. Facem de tic din cauza că foarte urât afară, o să înceapă și ploaie. Am să vă arăt ce am găsit astăzi. Filmat tot, am găsit 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 plante și nasturi de la Blugi.